Victoria cu Cimarad a adus bucurie mare la Târgoviște, dar CSM n-are foarte multe șanse să prindă locul 2 la finalul sezonului regulat. Târgoviște a câștigat clasicul basketului românesc cu 79-75 și dacă primele clasate își vor păstra pozițiile, va avea o misiune infernală în drumul spre al 11-lea titlu național. Municipal ar urma să aibă parte de un adversar facil doar în turul 1 al play-off-ului, nu și în semifinale. Depinde de noi, locul 2. Noi ne gândim să câștigăm fiecare meci și depinde de ceilalți factori. Mai trebuie să piardă celelalte echipe în multe alte deplasări. Nu cred că vreuna dintre ele va putea să piardă din meci acasă. Înainte de victoria cu Aradul, Municipal a pierdut acasă cu Alba Iulia în derbiul de clasament pentru poziția secundă. Fetele de la Târgoviște recunosc că au jucat slab cu Ardelencele, iar înfrângerea trebuie evitată cât mai repede. Declasarea la finalul sezonului regulat depinde nu numai adversarul din fazele superioare, ci și potențialul avantaj al terenului propriu în prima manșă a play-off-ului. Municipal n-a terminat seria meciurilor dificile. După derbiurile cu Alba Iulia și Arad, echipa din Târgoviște va da piept în weekend cu Basket Club Alexandria, una dintre surprizele plăcute ale campionatului.